Bună prieteni și bine v-am regăsit la 3G Garden cu o nouă prezentare de plante. În acest vlog vă voi povesti puțin despre una dintre cele mai cunoscute plante din țara noastră. Aceea este hortensia. Normal că puteți observa o mică diferență între hortensia tufă și copac. Este logic care este această diferență. Diferența este că aceasta a fost condusă de mică sub formă de copac și dacă ne uităm aici vom observa altoiul ei, ceea ce înseamnă că nu se va mai duce înălțime, va rămâne exact așa cum este, deoarece are un altoi fix. Hortensia paniculata Limelight, specia aceasta, are înflorire din abundență în primăvară și, după cum puteți vedea și voi, face de fapt niște flori alb-bej mari. Primăvara, înainte de a începe perioada de înflorire, după ce a trecut iarna, ar fi indicat să o tundeți, deoarece așa cum are nevoie hortensia tufă, are nevoie și aceasta. Acum haideți să vă spun puțin despre locul în care o puteți amplasa în grădina voastră. Ei bine, aceasta preferă, este obligatoriu de fapt, pentru a face flori să fie într-un mediu însorit sau semi-umbros, dar nu umbră, pentru că ea, așa cum v-am mai spus, are nevoie de soare pentru a crea aceste flori mari, minunate și alb spre bej. Bine, sper că v-a plăcut acest vlog despre hortensie. Dacă v-a plăcut, nu uitați să mă vizitați și data viitoare la un alt vlog. Până atunci aveți grijă de voi, dați un like acestui vlog și celorlalți dacă v-a plăcut și un mare subscribe, pentru că neapărat vreau să ne vedem și data viitoare la un nou vlog. Ciao!